Salut prieteni, bine v-am regăsit, bine ați revenit pe canalul meu la un nou clip. Astăzi o recenzie pentru Casa Kilian. N-am mai făcut de ceva timp o recenzie pentru acest brand, iar astăzi am să discut despre un parfum foarte bine primit și apreciat de către cei care s-au mai întâlnit cu el. Respectiv este vorba de Angel's Share Kilian 2020, anul apariției. Este un parfum gurmand în primul rând, se duce în aceeași familie olfactivă ca temperament, l-aș putea asemui cu Oajan de la Parfums de Marly, care Oajan spune lumea sau vorbește gura târgului că s-ar asemui cu Ambră Narghile de la Herme. Cum n-am testat Ambră Narghile, dar știu sigur cum miroase Oajan pentru că l-am deținut, da, acesta miroase într-o proporție destul de consistentă cu Oajan, numai că performanța acesta este mult mai bună. Deci, Angel's Share, Benoist Lapuza, parfumierul acestui gurmand, acestui parfum delicios, un parfum care conține elemente foarte specifice pentru un parfum gurmand, dar în primul rând amintesc de pralină. De asemenea, în parfum se regăsește coniac, lemn de santal, lemn de stejar, avem vanilie, avem tonka, alune, deși acel iz specific care mă duce cu gândul la Oajan, respectiv scorțișoară. Deci este un parfum pe o tentă de scorțișoară foarte frumoasă, apetisantă și delicioasă ca urmare a vaniliei, a tonka, respectiv pralină și alune. Foarte, foarte fain parfumul, persistent, așa cum am spus, unisex, deci mie îmi place cum miroase. Acum, funcție și de tipul pielii, pe unele persoane s-ar putea să se ducă mai degrabă într-o zonă ușor feminină, dar îl consider foarte pretabil pentru ambele genuri. Stilul caracteristic al celor de la Kilian este de a pune de principiu în cam toate parfumurile lor ceva cu conotație alcoolică, că discut de gin, că discut de coniac în acest parfum, totuși discutăm de o casă care la origine produce coniacul renumit Hennessy. Dar, haideți să mă întorc la parfum. Am aplicat pe mână, cred că acum aproximativ 2 ore. Ceea ce mai simt este o tentă lemnos condimentat, respectiv elementele lemnose santal, stejar, în combinație cu scorțișoara. Și îndulcit, bineînțeles, vanilie și tonka. Deci este un melanj foarte frumos, foarte ușor de plăcut. Deci în momentul când simți parfumul, n-ai cum să rămâi indiferent. Ori să spunui nu-mi place pentru că nu ești pasionat de genul acesta, ori vei spune că îți place. Deci alternativă de mijloc nu există. Haideți să aplic. Așa, când îl miros direct din atomizor, se simte și o tentă foarte licoroasă, ascuțită, mai degrabă dinspre coniac. Dar această tentă dispare în momentul când o pui pe piele, coniacul nu prea rămâne mai degrabă tenta condimentată, scorțișoara în combinație cu celelalte elemente, pralină, alună și așa mai departe. Am aplicat suficient de mult, cred că asta mă ține până a doua zi dimineața să miros, dacă nu mă spăl suficient de insistent pe zona respectivă. Da, deci în deschidere se simte o notă de coniac foarte, foarte potentă. Și combinația tonka-vanilie. Scorțișoara începe să își facă apariția, se simte și ea, dar de principiu, și alunele. Deci ce e interesant, în deschidere se simte foarte bine și nota de alună. Este o alună destul de crudă, dar prăfuită. Foarte, foarte frumoasă deschiderea, cel puțin în deschidere, dacă ești foarte atent, vei identifica cel puțin 4 note. Simți și o notă lemnoasă dinspre stejar, coniacul, alunele și combinația de vanilie și scorțișoara. Miroase foarte plăcut. Este mai degrabă o tentă acută, deci tot acest melanj încă nu este foarte bine așezat și nu este foarte bine omogenizat. Dar în momentul când parfumul se așează, pur și simplu acest combo devine mult mai plăcut și mult mai armonios. Cel puțin în deschidere este cam disarmonic, dacă ar fi să-l caracterizez. Dar totuși miroase destul de plăcut. În momentul când îl simți în aer, e cu totul altă experiență comparativ cu ceea ce simt pe piele. Deci l-am o variantă de decant. Cred că o purtare maxim 2 mai am aici. O plăcere să port acest parfum. L-am purtat în perioada aceasta cu temperaturi scăzute și performează de rupe locul, cum se spune. Și vin la performanță. Deci performanța pentru acest parfum, longevitate 12 ore plus, proiecție 6 ore plus. Deci din acest punct de vedere este un parfum care își face treaba și cei care vă doriți parfumuri care să umple camera, aici aveți ceea ce cred eu că va întruni aceste, să-i spun eu, dorințe ale voastre, dar de principiu ar trebui testat. Dar experiența mea și ceea ce am mai citit pe anumite site-uri este că parfumul performează suficient de bine, e din categoria monstru.
unisex și la acest capitol consider că își face treaba, deci nu se duce exacerbat într-o zonă sau alta. Parfum de temperatură rece în special. Asta înseamnă toamnă, iarnă, primăvară. Nu știu în ce măsură îl poți purta vara, dar dacă lucrezi la interior și ai temperatură constantă pe întreaga perioada anului, nu cred că ar fi o problemă să-l porți la interior într-o temperatură constantă. Dar la exterior, dacă ai peste 25, te duci și către 30 de grade, eu l-aș evita. Ținută, casual, casual elegant și ținută formală. Este un parfum destul de versatil, adică îl poți purta în foarte multe situații. Pentru un bărbat, un parfum de acest gen la serviciu, nu știu cât de mult s-ar potrivi, depinde de colectivul respectiv, dar într-un mediu conservator nu și-are locul. Dar altfel, în situații informale, parfum de tip casual sau parfum de ținută formală, dar în situații informale, de asemenea, poate fi purtat fără niciun fel de problemă. Dar, ca să rezum, într-un mediu formal și conservator, pentru un bărbat nu l-aș recomanda. Pentru doamne, cred că ar fi mult mai potrivit. Concentrație, volum și prețul la acest parfum. Apă de parfum vine încapsulat, un singur volum, 50 de ml, preț de raft, 210 euro. Ce ar mai fi de spus despre acest parfum? Miroase suficient de plăcut, este un parfum, așa cum am spus, versatil, ca și vârsta recomandă la un 25 de ani în sus pentru ambele genuri. Îl poți purta în foarte multe situații, excepție cele formale, conservatoare, sobre, patriarhale, dar în rest ai o plajă largă de situații și de combinații vestimentare cu care te poți asorta la acest parfum. Astfel încât, performanță foarte bună, prețul nu mi se pare că ar fi exagerat, la fel cum miroase parfumul de tip gurman cu un aer destul de popular și foarte performant la acest capitol, deci nu mi se pare exagerat. Poate pentru unele persoane 200 de dolari este ceva ce excede bugetul, dar pentru cei care vă permite și vă doriți un parfum din categoria lui Oajan, dar care să performeze mult mai bine, cel puțin din experiența mea cu Oajan, care să se ducă în aceeași zonă precum Ambră Narghile de la Hermes, toate aceste lucruri, performanță, preț, versatilitate și așa mai departe, fac din acest parfum, din punctul meu de vedere, un parfum de nota 9. Nu este ceva unic, deci cei care ați mai testat parfumurile enumerate de mine nu veți găsi ceva unic, dar miroase foarte bine, foarte plăcut, cu priză la public, destul de consistent, performează și cel puțin prezentarea sticlei este destul de atrăgătoare ca o sticlă de colecție, să-i spun eu. Deci, nota 9 din punctul meu de vedere, parfum destul de bun, fără a fi unic, menționez acest lucru, deci nu vă așteptați cei care aveți experiență să dați peste ceva wow, excepție dacă vă doriți ceva care să fie mult mai potent decât parfumurile de care v-am amintit. Acestea fiind spuse, am să pun capăt acestui clip aici, ca întotdeauna mi-a făcut plăcere să vă prezint un alt parfum de la Casa Kilian, care de data asta îmi place și întrunește multe din criteriile mele în a alege un parfum, chiar dacă acest parfum nu consider că va fi pe lista mea de viitoare achiziții, dar mi-a făcut plăcere să-l port. Dacă aveți impresii legate de Angels Share, aștept comentariile voastre în secțiunea de comentarii, ce părere v-a făcut, cum vi se pare, dacă ați avut experiență cu Oajan, cum vi se pare în comparație cu Oajan, cât de versatil îl considerați, ce alte alternative mult mai bune decât Angels Share considerați că există pe piață. Deci toate aceste informații, dacă le aveți, sunteți invitații mei să vi le expuneți în secțiunea de comentarii. Îmi iau la revedere, vă doresc toate cele bune. Dacă aveți ocazia, testați-l, merită. Și până data viitoare, când ne vedem într-un nou clip, să ne auzim cu bine. Vă salut!